Salutare, dragilor, și bun venit la un nou clip! Dacă mă urmăriți pe Instagram, cu siguranță nu mai este o surpriză pentru voi, că numai ce m-am întors din Thailanda. Și pentru că mi-a scris foarte mulți dintre voi că ați vrea să vedeți locurile pe care le-am vizitat, am să fac un rezumat al excursiei și în cele două clipuri care urmează, am să vă prezint succint lucrurile pe care le-am făcut, locurile pe care le-am vizitat, oamenii pe care am văzut și toate nebuniile pe care le puteți face în Thailanda. Așa că faceți-vă comozi și pregătiți-vă pentru o tură mișto prin Thailanda, cu H-ul. Hai să începem! Așadar, după ce iei avionul din București cu escală în Doha, ajungi într-un final pe aeroportul din Krabi, unde, apropo, poți să-ți iei viza pe loc. Deci nu-ți face probleme că nu o ai când pleci din România. Tot în aeroport ne-am luat și cartele SIM cu net. Nu de alta, dar dacă ai abonament de România, în Thailanda plătești 12 euro pe mega de net. Și nu vrei să plătești 12 euro pe mega de net. Tot la aeroport ne-au așteptat și ghizii, care urmau să aibă grijă de noi în cele două săptămâni. Așadar, am luat un mic dejun cu mâncare asiatică fusion, după care am pornit spre Tiger Temple. Pe drum însă, ne-am oprit să vedem niște arbori de cauciuc și Tap Pop Klok Som Nam. Da. Suntem la această locație foarte drăguță, se numește Tap Pom Klok Som Nam. Și am reținut. E de fapt... O să vedem practic o baltă care e ceva destul de turistic. Este lângă un templu budist și aparent apa e foarte clară și rădăcinile copacilor sunt mai nu știu cum și sunt foarte mulți țânțari. Și eu mi-am dat cu această soluție de țânțari pe corp și scria aici și nu mi-am dat seama, dar și eu prost, vezi? Scria clar, uite, nu ai voie să dai pe față. Vezi? Și n-am citit. Și acum trebuie să mă sfăr cu șervețele umede. Bate-mă cu o crugă. Odată ajungi la Tiger Cave Temple, ni s-a spus că dacă vrem, putem să urcăm până în vârful muntelui, pe scări, 1200 și ceva de trepte. Templul ăsta este pe vârful unui munte și ca să ajungem la el, trebuie să urcăm 1000 de trepte. Hai să vedem dacă rezistăm. Eu nu am urcat în viața mea nici pe aproape atâtea trepte, așa că cu o naivitate infantilă m-am apucat de urcat. Și am urcat, până efectiv am simțit că leșin. Am făcut cel puțin 10 pauze până în vârf și am ars din caloriile pe care le-am acumulat în copilărie când am mâncat prima dată Mac. Dar a meritat. Nu atât priveliștea, care este minunată, cât provocarea fizică de a urca atâtea trepte și de a supraviețui. Cred că a fost probabil cel mai mare efort continuu pe care l-am făcut în viața mea. Ce faci, mă, frate? Nu-mi vine să cred. Deci, asta trebuie să fie, cred, cu mâna pe inimă vă spun, cel mai mare efort pe care l-am făcut în viața mea. Probabil. Seara am ieșit ca turiștii la un market local unde am mâncat niște street food și am băut niște bere locală. Multă bere locală. A fost o zi grea, dragilor. Mi-am supus corpul la cel mai mare efort, săracul de el. Și acum încheiem seara cu o bericioaică corectă, am făcut duș, mirosim frumos, suntem fresh, ne luăm bericioaică, după care mergem pe ei să vedem ce am putea să ciugulim interesant de mâncare. Ar fi tare, să mâncăm niște carcalaci. Yeah.
Ziua 2 a fost super tare. Am luat un private speedboat și am vizitat niște insule. Am făcut niște snorkeling, am băut suc de nucă de cocos, am și făcut o grămadă de poze. Insulele din zona asta sunt absolut superbe, nu-ți mai vine să pleci. După un prânz absolut delicios pe Riley Beach și după ce am devenit brusc piedestal, am mers să ardem niște calorii la Kun Suek, un centru profesional de Muay Thai, unde după o demonstrație brutală am avut și noi privilegiu de a învăța câteva mișcări de la niște campioni ai acestui sport. Am început-o cu o tură pe la piața locală, pentru că cel mai bun mod de a cunoaște oamenii unei comunități este la piață. Aici trebuie să pun puțin accent pe cât de diferită e marfa față de ce găsești la noi. Adică poți să mergi cam 20 de minute prin piață și să nu recunoști nicio legumă sau vreun fruct. Ca să nu mai zic de pește. Mult pește! Dar e ok, nu am stat prea mult și am luat-o spre noul hotel la care urma să stăm 2 zile. La hotel am fost primiți ca niște regi. Tailandezii ăștia chiar știu cum să te răsfețe. Not too bad. Și după ce am mers prin efectiv beznă, printr-o peșteră care jumate apă, jumate nu e, pe sub o mare stâncă, am ajuns în această lagună, foarte drăguță. Nu știu dacă îi spune lagună, cum îi spune, lagună? Peștera Emerald Cave se numește. Dar rog, este un luminiș. Un luminiș foarte drăguț, între stânci, practic. Deci de jur împrejur sunt stânci, nu ai acces pe niciunde, decât prin gaura aia de acolo, care are vreo 100 de metri și efectiv merge pe sub stâncă. Dacă n-ai o lanternă, e nasol. Dar e foarte tare. Dacă veniți în Thailanda, interesați-vă de Emerald Cave și o să aveți o experiență foarte tare. Când mergeți în sudul Thailandei, Emerald Cave chiar este o destinație de bifat. Nu atât luminișul în care ajungi, cât drumul până acolo.
Plus că dacă ai noroc, pe plajele din zonă poți să vezi chiar și steluțe de mare, care în realitate sunt incredibil de simpatice. Și apropo de bifat locuri minunate, unul dintre cele mai frumoase resorturi la care am stat în viața mea este Andalai Resort de pe insula Koh Libong, unde ne-am și cazat în ziua 4. Dragilor, situația este în felul următor. Aici, la, mă rog, aproape de ecuator, este un fenomen care se numește flux și reflux. Apa scade, nivelul apei scade foarte mult și după aia crește. Acum este foarte scăzută. În momentul ăsta suntem unde odinioară, gen acum 2 ore, era apă cam până pe mult, era mult deasupra noastră apă. Și am spus că am vrea să mergem de pe insula unde stăm noi și avem resortul, să mergem până pe insula asta care e fix în față undeva. E destul de aproape. Doar că să trecem pe unde în mod normal era apă. Asta este că noi o să mergem până acolo, dar dacă stăm prea mult, o să vină fluxul și o să acopere toată zona asta de apă. Deci o să rămânem suspendați. Și singurul mod în care ne putem întoarce la hotel este în not. Ori asta, ori stăm până mâine când se retrage iar apa. Dar e foarte tare, adică, mă rog, zici că ești pe lună, să moară măsă dacă nu ești. Zici că ești pe lună, uite. Dar în rest e foarte, foarte tare. Junglă, junglă, e super deasă, nu cred că ai cum efectiv. Adică bine, ai cum, dar e greu. Ai cum, dar mai că e foarte și abrupt. Și abrupt, da. Da, mergi înapoi? Hai acasă. Și apropo de noroc chior, în ziua 6 am plecat într-o mică expediție să vedem un pește care este pe cale de dispariție. Dugong se numește și arată ca o focă împerecheată cu un bulldog francez. Și după vreo oră de stat în soare, domnul dugong în sfârșit și-a arătat cocoașa. Uite-l, uite-l! Bă! Oprit, oprit, oprit! S-o mă pună sacul acolo, ca să ne ghideze să-l vedem. In front of the boat, in front of the boat. Alright, he's coming up now, ladies and gentlemen. There.